Salut! Asta e chestia mică, super cool, gospodină, ce mai ești? Blogăriță? Da. Femeie fantastică. Un blog culinar, Teo Kitchen, poate știți, și Teo are un blog super drăguț cu de toate pe el, adică fashion, traveling, idei de outfit of the day, tot felul de chestii drăguțe are Teo. Și noi suntem prietene de 3 ani deja. Vara asta. Și ne-am gândit noi să ne facem un vlog despre cosmetice, despre tips and tricks, despre cum puteți să vă luați sau să vă faceți un machiaj, o ținută impecabilă cu un buget mediu. Este și mămicilor, pentru că să știți că așa trebuie să arate o mămică, să fie vopsită pe păr, să aibă unghii frumoase, să fie... Pentru că și eu iubește și copilul, și o iubește și soțul, și după aia mai este și cea mai drăguță mămică din parc și asta e întotdeauna a bonus. De la Rimmel London. Coincidența face că și eu mi-am luat? Bineînțeles. Și cu mine am luat exact aceeași gamă. Primul lucru despre care o să vă vorbesc eu, fondul de ten. Și fondul ăsta de ten este Wake Me Up Foundation. După cum vedeți, suntem foarte treze. Are o acoperire medie, deci nu e genul de fond de ten cu care te faci acoperire medie pentru fața mea soft. Nu e genul de fond de ten cu care te face așa o peliculă și care îți vine până aici. Este un fond de ten ușor shimmering, adică vă lucește, dar nu are glitter, nu are sclipici. El lucește așa foarte frumos. Deci un fel de iluminator. Da, l-am și eu și Teo, suntem date cu același fond de ten. Ce mai îmi place mie foarte mult este că miroase foarte bine, ceea ce nu e foarte important la un fond de ten, dar e oarecum important dacă sunteți mai sensibili. Și se întinde foarte bine cu peria. Pensulă, da. Da. Pensula, uite-l cât e de frumos. Nu știu cât de bine îl vede. Folosesc și care e asta. Asta o folosesc eu pentru fondul de ten. Este o pensulă de la Ebelin. O găsiți în magazinele de... Numai acolo se găsește asta. Eu cu siguranță să-mi iau imediat după ce... Așa e că e bună, deci e atât de fină că începi să te faci așa cu ea și după aceea... Trebuie să spui pe față. Da, deci să pute tineri. Așa, are 30 de mililitri, deci e suficient. Eu de 2 ori apăs pe ea și merge pentru tot capul meu cel mare cu pensula. Am folosit de multe. Da, și ideea este că asta puteți să-l folosiți indiferent de vârstă și mai ales dacă nu aveți foarte multe probleme pe față, de genul coșuri, da. Și încă o chestie, acoperă chiar și locurile unde pielea este mai uscată. Le acoperă și pe ele foarte, foarte bine. Concealerul pe care eu l-am luat. L-am luat nu ca să îl aduc Teodorei, ca să dea, pentru că chiar am niște cearcune. Acum sper să nu se vadă. De asta am cearcune pe capul de cireaș? Da, am niște cearcune destul de movuli, să spunem așa. Și pentru mine machiajul de bază începe neapărat cu un concealer, cu un anti-cearcăn. Iar eu tot de la DM l-am achiziționat, așa că se vede. Eu zic că și-a făcut treaba cât bine. Da, trebuie să facem. Să vadă oamenii. Și acoperă foarte bine, se blenduiește foarte bine cu aceeași perie. Dar poți să faci și cu mâna, în caz că nu ai perie, și atunci dă un efect de iluminare și deschide puțin toată zona ochilor. Am mai luat pudra mea este cea mai preferată pudra mea din toate pudrele, Stay Matte Foundation, care este Long Lasting Pressed Powder, pudră compact matifiant. Ea folosește pudră, eu nu. Eu folosesc pudră, de ce? Pentru că ziua mea începe pe la 6 dimineața, când mă trezesc, beau cafeaua în 2 minute, după care mă machiez, după care îl duc pe Luca la grădii. Acum nu că suntem în vacanță, dar mă normal îl duc pe Luca la grădii, după care mă întorc acasă, stâng prin casă, fac mâncare, după care plec la serviciu și mă întorc seara. Și atunci folosesc pudră ca să-mi fixez foarte bine machiajul. Da. Și pudra asta, care arată cam așa, e destul de translucidă. Nu încarcă absolut deloc fața, ajunge foarte puțin și ține foarte, foarte mult. Încă ți se văd trăsăturile. Da, deci nu sunt gletuită. Se vede foarte bine pe pielea bronzată. Este, sincer, unul dintre blushurile mele preferate. Am mai multe blushuri. Și eu dar ăsta e preferatul meu și am mai comandat de pe internet. Un blush eu la mine e prima oară când mi-am la Rimmel, așa că încă aștept să văd la prima aplicare mi-a plăcut. Eu am mai avut de la Rimmel Photo Ready.
Am avut fondul de ten și era foarte bun și el, dar cu acoperire mai mare, adică se vede mult mai tare că port fond de ten față de asta care e mai pentru primăvară. Da, și pentru vară. Da, știi, și că nu... transpir pe față. Da, e ok să nu fie mult. Da, să nu te încarci foarte, foarte tare. Și atunci, mai ales pentru că e vară și pentru că transpirăm, e foarte importantă pudra, pentru mine cel puțin. Am dat un blush foarte drăguț, de la două blush-uri mi-am comandat, care o să vină săptămâna viitoare și abia aștept să vi le arăt. Este vorba despre unui bronzer, Nars Laguna. Pentru că nu e bronzată. Da, pentru că nu sunt bronzată și am nevoie de un bronzer. Și Nars Laguna este the ultimate. Și am mai luat de la Slick un 3-in-1 bronzer pe care o să vi-l arăt săptămâna viitoare în nuanța Lace, care este absolut superbă, dar vi-l arăt așa. Și am mai cumpărat un ruj. Nu că nu ar avea 20, 30? Și 5. Am foarte multe rujuri. Ai puține decât tine, dar eu iubesc I'm getting there. machiajele. Și este rujul ăsta, tot de la Rimmel London, nuanța 06, nu are denumire. Ediție Kate Moss. Da, astea Kate Moss le-a făcut. Da, e foarte frumos. Deci, uitați-vă cât este pe cel mai o piele bronzată, cred că merge super să bine. facem un swatch-uleț să vadă oamenii. Uite-l. Peste fondul de ten, da. Anterior. Da, și peste ce am mai pus aici, nu știu, un tuș. Dar ideea este că e mat și e foarte, foarte cremos, se întinde ușor. Două lucruri care mi-au plăcut foarte mult la el. Unu, miroase super, super bine și are un gust foarte bun. Ceea ce este important în cazul unui ruj, pentru că, hai să fim serioși, dacă și așa ne ajunge pe dinți, măcar să miroasă bine și să fie bun la gust. Deși știi cu toate că... Da, știu că am mirosit. Prietenilor noștri nu o să le placă și la niciun băiat nu cred că o să le convine să ne sărute cu rușuri colorate, dar noi vrem să arătăm bine oricum, așa deci, că... Băiat, rujul ăsta, nu știu ce să zic, deci rujul ăsta se întinde, știi? Nu urcă în sus prin crăpăturile, nu. Deci unde pui, da, nu e nevoie de contur. Deci cam astea sunt foarte... Nu sunt foarte multe, hai că mai așa. Foarte multe. Așa. Eu pe toate cuvinte mai amărât, așa am și copil și în familie mai mare. Sper că v-a plăcut ediția noastră. Dacă mai aveți întrebări despre produsele pe care le folosim sau despre cum să folosiți un anumit produs sau despre noi sau despre orice, puteți să ne lăsați întrebările voastre în comentariile de mai jos. Tot acolo, în partea de More Info, o să găsiți link-ul către blogul meu, către blogul lui Teo și link-uri către produsele pe care vi le-am arătat în video, ca să puteți să le căutați și voi să vi le cumpărați dacă v-au plăcut. O să vă lăsăm și butoanele noastre de Instagram, și Pinterest, și... Pentru că ne place să fim peste tot. Și Facebook, și toate, și să ne dați like-uri dacă v-a plăcut de noi, și dacă vreți să ne mai vedeți. Because we are so cute. Time's up.